tuturor, să devenim tinchet și azi să punem câștigătorul concursului. Nu pot să vorbesc mai tare pentru că mica mea doarme și sunt de jos. Și mica mea niște de jos dacă mă plâng sau că da. Și da, vă spun că e câștigător. Lasă foarte rău, o să uit puțin. Eu te aștept. Ai vei odată? Da, ce... Ai trecut să țin câștigătorul concursului? Ah, ba da. Zi atunci. Ce eu? Eu? Oh, ok. De asta pentru că ți mă curcă. Ok. Am de concurs, nu se fac. De bună. Noapte bună. Așa. Să zic câștigătorul concursului. Câștigătorul concursului care este pe primul loc e... Multiple Princess Diamond Alexandra. Da, Multiple Diamond Princess Alexandra pe primul loc. Super tare! Coafura! Să facem tutorial cum îl faci, da? Mersi! Al doilea loc este ocupat de Multiple Rainbow Dash. Da. Acum, da. Cei care auzi cei care primul care te rog Multiple Diamond Alexandra, dacă ai Hanghost să mi-l dai și mie, da, să trimiți mesaj cu ochiul tău, pe tot, ca să știu cum să ți-l fac. Până vă arată la mai departe și da, scuze pentru, da, scuze pentru că ți-am vorbit, da, mi-a fost cât de cât. Stați un pic, e ceva pe moment. Există și locul 3, care va avea mai un like, primul video care postează. Așa. Al treilea loc este ocupat de Rainbow, Rainbow, da, e ocupația. Ok, cam asta a fost tot, să vă tichet și vă pup, pa! Noapte bună! Oh, ok, Rainbow Dash, noapte bună!